și vă arătăm și vouă ce lucruri avem noi prin Dubiță. Și ce activități facem noi când avem o zi de pauză. Adică nu avem pauză, că avem de lucru. Avem bidonașe din astea de 5 litri în care ne ținem apa și asta o folosim ori pentru duș, ori pentru spălat haine. Este un schelet de lemn făcut pe două transversale din alea de la Ikea. Pe mașină am montat două panouri solare de 200 de W bucata și mi-am băgat panoul solar ăla de la Aferi, care este identic cu cel de la Vevor de 200 de W. Aici avem un frigider de la Vevor de 40 de litri, că v-am înnebunit cu cafeaua mea. Cu aparatul de la Utin, expresor portabil, poți să-ți faci cafeaua cu apă caldă, apă rece. E marchiza asta de la Authentic Overlanding Gear, Tiny Shower de la Flextail, la dublu click pornește pe treapta 1, încă un click. Bună dimineața! Salutare, salutare! Aici dubițarii motocicliști de la Lucifer Videographer, Iasmina și Robert, sau invers, cum vreți voi, să nu mai primim reclamații. și vă salutăm din ziua 16, 7 august. Din Suedia, Da. de la cercul arctic, la vreo 5 km de el, suntem în Jokkmokk sau Jokkmokk. Și bate un vânt. Și inițial astăzi avem sigur o zi de pauză. Am zis că spălăm, facem duș și ne mai relaxăm un pic. Și vă arătăm și vouă ce lucruri avem noi prin Dubiță. Și ce activități facem noi când avem o zi de pauză. Adică nu avem pauză, că avem de lucru. Începem cu spălatul de dimineață. Dușul îl lăsăm pe mai târziu, că încă bate vântul și foarte frig. Plus că așteptăm să vină soarele de după copacii ăia, să se ducă undeva în zona asta și să bată pe noi. Așa că, hai la spălat hainele. Poate vă întrebați că cu ce spălăm noi hainele? Păi cu scruba washbag. Asta când avem haine puține, gen un tricou, kilos, ciorap, dar acum avem mai multe chestii, pantaloni, bluze, așa că o să spălăm în găleata asta. Este o găleată din aia pliabilă, ce se închide și se face numai cam atât așa. E practic să aveți la voi și o găletușă și un scruba bag. Exact. Asta se pretează foarte fain la motocicliști, bicicliști, cei care fac trekking pe munte. Sau poți să-ți pui hainele murdare, să le depozitezi până apuci să speli. Noi așa am mai făcut. Dar e practic pentru un tricou, chiloți, chestii mărunte. Și fain că are funcție dublă. Tu poți să speli hainele în scruba bag și nu-ți iasă apa, sau îl folosești pe post de dry bag. Îți bagi tu înăuntru telefon, haine, îl închizi, îl legi după tine și traversezi un pârâu sau te prinde ploaia sau orice. Da. Are dublu sens. Da, bun, hai să ne apucăm de treabă. Avem bidonașe din astea de 5 litri în care ne ținem apa și asta o folosim ori pentru duș, ori pentru spălat haine. Și apa asta o avem din Polonia, de atunci de la pârâu. Da, e apă de pârâu, probabil că o să mai găsim 2-3 mici impurități prin ea. Da, un pic. Fiind apă de pârâu. Măcar o folosim acum la haine și mâine când mergem la Circle K o să umplem cu apă din aia de la robinet. Astea înapoi. Folosim chiar un pic de clătitor, atâta numai. Da. Le luăm așa pe rând și așa le facem pe toate. Am terminat cu spălarea hainelor și am zis să trecem la următoarea etapă. Dacă tot avem dubița aici de față, să vă zic câteva cuvinte despre ea. Noi am cumpărat-o pe 1 octombrie 2024. Am luat-o de la noi din Arad, din piața de mașini, 4.500 de euro. În primă fază am ajuns foarte repede cu ea la 6.000 de euro. Înmatricularea cu reareu, prima revizie de schimb ulei, filtre pe la direcție, toate frânele, cele 4 discuri, rulmenți pe spate, plăcuțe, kit de reparare la etrier și așa mai departe. Este un Opel Vivaro din 2007, motor 2 litri cu 115 cai, Euro 4 fără DPF, auto-utilitară, L1H1, modelul scurt și scund.
Mașina are dotări destul de faine, zic eu. Are tempomat, are cotieră, are proiectoarele de ceață, are geam în spate, ușa se deschide ca la combi, avem geamul lateral. Mașina în interior a fost foarte bine întreținută, am luat-o cu 195.000 de kilometri. Și în spate, nu știu exact ce s-a lucrat cu ea, dar a fost foarte faină, nu lovită, nu zgâriată, nu nimic. Noi peste iarnă am izolat-o și ne-am făcut o mică căsuță în ea. În momentul de față ne stă undeva în aproximativ 10.000 de euro, așa cum o vedeți aici. Am investit în ea toți bănuții pe care am reușit să-i adunăm în ultimul timp, dar nu ne pare rău nici măcar o secundă. Interiorul la ea, chiar dacă unii spuneți că îi urât și că e mizerie și așa mai departe, chiar nu mă interesează. Eu am mers pe principiu să fie simplu, ieftin și, cel mai important, practic. Tot ce vedeți la noi aici, nu m-a întins mâna și ai luat ceea ce ai avut nevoie. Aici avem pur și simplu cutii, spații de depozitare, doar bagi mâna, scoți ce vrei. Sub pat am mai făcut un schelet de lemn, efectiv scoți cartonașul, bagi înapoi. Aici la fel, doar ridici, scoți și pui la loc. Și atât de simplu. După aceea, patul l-am făcut pe un schelet de lemn, cu asta am început, chiar când am făcut mașina prima oară. Este un schelet de lemn făcut pe două transversale din alea de la Ikea și îmi stă în 4 puncte agățat aici. Și atâta tot. 2 persoane, ai prins de pat și l-ai scos afară instant. Drept urmare, mașina rămâne goală. Asta iasă afară, tot iasă afară de aici, mașina rămâne goală în sub 5 minute. Asta a fost ideea mea de bază. Fiind auto-utilitară, nu am scos peretele despărțitor și nu am vrut să-mi fac mobilier de niciun fel. Tot am vrut să fie mobil. Pe mașină am montat 2 panouri solare de 200 de W bucata, deci 400 de W în total. Sunt de la Breckner Germany, cumpărate de la noi din Arad, de pe Gospodăria Nouă. Au costat vreo 550 de lei. Real, ca și putere, așa, în viața de zi cu zi, îmi bagă undeva la 10-17 amperi. Aia înseamnă undeva la între 100 de W și până în 250, cam așa, real. Ca să ai condițiile alea perfecte, să bage 300 și ceva, greu de obținut. Dar chiar dacă, de exemplu, afară e norat, ca și acum, și nu ai soare prea mult, tot timpul bagă 50, 60, 70, 80 de W aproape în orice fel de condiții. Eu zic că îs faine, își fac treaba. Aici, în partea din spate, putem vedea salteaua, care este de 10 cm, e un burete foarte fain de dormit. Am făcut la Zimand, pe comandă, și îi așa, cu material din ăsta foarte catifelat și cu fermoar în caz de trebuie spălat vreodată, dar noi tot timpul ținem acoperit. Și aici ne-am făcut o acoperitoare din asta, să nu se vadă ce-i sub, și doar ridicăm și imediat avem acces la ce se află de desubt. Și atunci arată cam așa. Aici mi-am cumpărat o scară. Apropo, la unele produse de care povestesc eu aici, găsiți linkuri de afiliere în descriere. La majoritatea dintre ele avem și coduri de reducere către voi, de 5, 6, 10, 15% reducere. La altele nu avem. Așa că ar fi bine să aruncați un ochi în descriere și să vedeți pe acolo ce mai găsiți, poate vă place ceva. Revenind, aici am o scară telescopică pe care o folosesc când vreau să urc pe mașină, să mai curăț panourile solare sau să fac eu ceva pe sus pe mașină. Aici avem cele 2 bidoane de
5 litri care v-am zis că le folosim ori pentru duș, ori pentru spălat haine. O butelie de gaz de 3 kg 5 litri. În spate se află un bidon de 10 litri de duș, o să-l vedeți mai încolo. Aici ceva scaune de camping, anexa de la marchiză, ceva butelii. Aici am încă un stoc de apă pe care îl folosim pentru gătit și chestii, să zic, mai curate. Aici avem hainele, oala în care facem noi pizza sau chestii de genul. Aici ceva surplus de mâncare și în spate mai am ceva cutii cu scule și chestii de genul. Sub pat mi-am făcut încă un schelet din ăsta de lemn și mi-am băgat panoul solar, ăla de la Aferi, care este identic, sau 95% identic cu cel de la Vevor de 200 de W. La alea regăsiți link, costă în jur de 1000 de lei, e foarte fain, chiar face treabă super, super bună. Și aici mai avem o măsuță din asta, cum îi zic eu, atârnată, pe care o punem pe ușa laterală a mașinii. Și cam astea sunt în spate. Aici mai intră mie măsuța aia mică de la Decathlon, pe care stă momentan laptopul. Și cam asta este spațiul nostru. Mai am aici, am uitat să vă zic, nivelatoare de roată din alea de plastic, dar nu le-am folosit încă, că nu a fost cazul. Și aici mai am ca niște lanțuri, dar nu sunt lanțuri, sunt din alea de plastic ce se prind 5 bucăți pe roată. Cam așa arată dubița din spate. Aici avem un frigider de la Vevor de 40 de litri. Hai să vedeți cum arată înăuntru. Acum e aproape full. Așa. Și cu ce-mi fac eu cafeaua? Că v-am înnebunit cu cafeaua mea. Cu aparatul de la Autin. Expresor portabil. Poți să-ți faci cafeaua cu apă caldă, apă rece. Așa. Și aici sunt capsulele. Sunt cele de la Nespresso, compatibile cu aparatul. Mi-am făcut stoc aici. Aici avem un mic primus. Încălzesc apa și laptele pentru aparatul de cafea. Aici Robert are termos, tot de la Autin, unde își pune ceaiul. Și tot v-ați întrebat ce toaletă avem. Aici am comandat de pe Shein o pișătoare din asta pentru damă și pentru bărbați, așa, care punem clor în ea și o dezinfectăm. Și toaletă, avem această toaletă portabilă de pe Temu, care e așa. Aici îți pui sacul sau ce vrei tu și voilà. Sau dacă îți permite spațiul în natură, doar te duci cu el așa, ți-l montezi undeva în pădure și ți-ai făcut treaba, măcar stai comod, nu mai stai pup. Da. Avem și acest aspirator de mână pentru a aspira. Produsul ăsta îl găsiți la makishop.ro pe site, e foarte fain, chiar e foarte practic. Eu am și o bormașină din aia micuță de mână și aceeași baterie se folosește și la ea și la asta. Asta cred că folosim cel puțin de 2 ori pe zi. Că tot timpul mai intră mizerie, mai facem fermituri. Și aici, în partea asta, avem tot ce înseamnă oale de gătit. Farfurii, oale, căni, Da, căni. pentru grătar. Aici șervețele, avem din astea, conserve, supe, una alta. cereale, semințe, alune, uleiuri, apă de gură și așa De mai toate. departe. Și în partea asta am eu sculele mele, aici sub măsă de gunoi, mis tot felul de scule. Și aici mi-am cumpărat chiar înainte să plecăm de la Iato, cea mai mare trusă de scule, aia cu 220 de piese. Aici avem dronă, mini scaunul, o gentuță cu lucruri personale. Și atunci să trecem în partea asta altă. Eu aici mi-am făcut o măsuță ce se poate închide, dar nu o închid niciodată, pe care tot timpul îmi țin laptop sau chestii de genul ăsta. Vă spuneam de panourile solare.
am acest MPPT care se numește 140D, e de 40 de amperi. Aici am un invertor de 2000 de W continuu de la cei de la Redodo. Am și un ecran de monitorizare a bateriei tot de la Redodo. Astea le-am primit împreună cu bateria de 100 de amperi la 12 V. Bateria asta este simplă, fără Bluetooth. Drept urmare, am primit acest ecran ca să pot să văd tot timpul cât a mai rămas, cum am consumul și așa mai departe. Asta este un mic ventilator din ăsta așa, tip climă, bagi aici apă și îți suflă, dar nu avem ce să folosim, că e foarte frig. Aici am de la Smart Heater un încălzitor pe motorină de 8 kW, care bagă căldură și prea mult decât avem noi nevoie. Aici sub mi-am făcut un mic panou din ăsta de control, doar cu două busbaruri, plus, minus. Dispozitivul ăsta e pentru ecranul ăla ce v-am arătat. Aici am un întrerupător general și îmi pleacă cu siguranță pe fiecare cablu. Aici avem o stație EcoFlow Delta 2 care mi este conectat și la acest încărcător de la alternatorul mașinii, care poate încărca până la 800 de W. Nu l-am folosit niciodată în maxim. De fapt, în ultima perioadă nici nu prea folosesc, pentru că de când mi-am făcut stoc de baterii, pe lângă cel de la Redodo, mai am încă o baterie de la Wattcycle, tot de 12 V 100 de amperi, și încă una de la Li-Time, tot 12 V 100 de amperi. Ăsta este modelul Grup 24 și are și Bluetooth, și modelul de la Wattcycle este modelul Mini cu Bluetooth. Este cea mai mică baterie la 12 V pe care am văzut-o eu vreodată. Extrem de mică. Toate sunt baterii LiFePO4, adică cu litiu polimer, și se pot încărca și descărca de la 0 până la 100%, așa este și indicat să le folosiți. Și ultima achiziție a noastră din unde? Din Ostersund. Este un radio. E din asta clasic, nu-i digital. Și ascultăm în fiecare zi muzică la el, e foarte fain. Da, asta ne-a venit ideea că noi ascultăm foarte mult radio în mașină, în timp ce conducem, au posturi foarte faine și am zis să putem asculta și când stăm campați. Și chiar ne merge. Acum e oprit că filmăm și nu putem pune muzică. Și aici mai am un mic ventilator din ăsta pe baterie din aia, nu știu cum zice, 12800 sau cum e zicele alea, tip celulă de laptop, pe 3 trepte. Să mai învârt aerul când avem nevoie. Și aici mi-am pus eu un mic ventilator în tavan, care, sincer vă spun, nu îmi place, pentru că, nu știu, ori l-am prins eu defect, ori așa e sistemul, nu am idee, face gălăgie extrem de mare, huruie, efectiv huruie, fluier, nu știu care e treaba cu el. Ideea e că am dat 180 de lei pe el, de pe Ray Camping l-am luat. Site-ul este foarte fain și oamenii super faini de lei, am luat și pâsla și nivelatoarele alea de roată și așa mai departe, multe chestii am luat de lei, printre care și acel ventilator, dar din păcate pe ăla nu-l recomand, că nu este bun de absolut de nimic. Dar da, l-am băgat, l-am montat, asta este. Probabil că în viitor o să iau în calcul să îmi pun un ventilator ceva 20x20 sau ceva de genul, că de mai mult nu am loc. Având panourile până în față, nu am loc de mai mult. Dar e bine și așa. Sub scaun nu se vede mare lucru, dar am în permanență un bidon din ăsta de 5 litri de motorină pentru încălzitorul pe motorină și chiar în capăt se vede un cric. L-am cumpărat chiar acum înainte de a pleca, tot de la firma Ingo, adică de la cei de la Machi din Arad l-am luat, că în caz de se întâmplă ceva cu roata noastră să avem cu ce ridica mașina. Și aici mai am ceva ulei de servo, că l-am schimbat chiar înainte de a pleca și mai am un pic de rezervă, un pic de ulei de 2 timpi în caz că îmi trebuie la ceva. Și cam asta a fost și cu prezentarea dubiței. În foarte scurt timp o să montăm marchiza. E marchiza asta de la Authentic Overlanding Gear.
și noi avem și anexa la ea pe care o să încercăm să o punem astăzi pentru că vrem să facem duș și fiind chiar frig și bate și un pic vântul, nu prea avem cum să facem duș în aer liber că facem pe noi de frig. Așa că cât de curând o montăm și o să o vedeți și pe aia cum arată. Pentru gătit, în mare parte, folosim doar butelia asta, de care v-am zis, 3 kg 5 litri și cu capul ăsta, cum folosesc cei cu camioanele. E foarte fain, doar că e foarte greu de reglat pe mic. Tot timpul are tendința să-și facă mai mare flacără, iară vi reglezi. Deci e bun, dar e mai greu de lucrat cu el. Și atunci, cumva de siguranță sau ca și o extra prevenție, sau nu știu cum să vă zic, mai avem buteliile astea micuțe, astea, care merg cu aragazul ăsta, tip camping. Am și furtun să leg aragazul la butelia asta mare, doar că are presiune foarte mică, fiind acel regulator, probabil n-am prins eu unul care trebuie, nu știu exact cum e cu presiunea la ele, și am flacără foarte mică. Așa că putem folosi buteliile astea. Astea sunt butelii de rezervă pentru primusul ăsta mic. Și acum vedeți și setup-ul nostru pentru gătit. Deci avem 3 surse. 1, 2, 3. Suntem acoperiți. Au trecut vreo 3 ore de când am filmat ultima dată și tot am sperat că își revine vremea să putem să ne apucăm de duș. Dar bate foarte tare vântul. Pe internet ne arată și rafale de peste 40 de km pe oră. Să încercăm să montăm până la urmă marchiza și anexa, sperăm să nu ne rupă vântul. Și am vrut să vă arăt bidonul nostru de 10 litri pe care îl umplem mereu cu apă curată pentru duș. Și evident apa este rece, dacă afară nu este cald, măcar un 30 de grade să înceapă să încălzească apa, atunci noi folosim acest termoplonjon pe care l-am cumpărat cu vreo 15-20 de lei, ceva de genul, și se folosește la priză de 220 de volți. Are un consum sau o putere de 450 de W. Și asta vine prins aici și 10 litri de apă duc la vreo 38-40 de grade în funcție de câte grade are apa de la început, în 12, 15, 20 de minute aproximativ. Marchiza și anexa e montată, bineînțeles numai noi cretinii facem asta pe vânt de 40 la oră cu rafale și așa. I-am dat cuie peste tot pe aici pe jos, l-am prins, apa l-a încălzit, așa că imediat ne mobilizăm să facem și un duș, sperăm să nu-l smulgă până atunci vântul. Dacă trece de testul ăsta, atunci vă recomandăm și vouă marchiza și anexa de la Authentic Overlanding Gear, că-s bune. Am deschis și ușa și sita asta de țânțar ca să mai treacă un pic vântul, să nu o pun așa rezistență, să poată să treagă pe aici afară. Momentan nu prea avem intrare în mașină decât așa că e întins aiurea. Aici iasă aburea, înseamnă că trebuie să învârtim în apă cu scula aia de învârtit în cappuccino, cu spumantul. Cu asta învârt eu. Cu asta învârtim apa. Atunci și apa de jos, aia rece, se amestecă cu apa fierbinte de sus. Și până e gata, apa l-a încălzit, noi ne spălăm și facem duș cu Tiny Shower de la Flextail. E o sculă foarte, foarte faină, se încarcă la USB-C. Aici în față aveți un port impermeabil. La dublu click pornește pe treapta 1, încă un click, treapta 2. Are un cap din ăsta super simplu de duș, un furtun fain flexibil de gumă în altă calitate, foarte moale. Și ăla vine băgat în bidon și cu ăla ne spălăm. Și ne ajung 10 litri la 2 persoane, în ideea în care Iasmina se spală și pe cap. Găsiți și Max Shower de la ei, de la Flextail, e modelul un pic mai mare. Găsiți link-uri în descriere și coduri de reducere. Am uitat să vă prezint cea mai importantă piesă
10 lei de la Sinsai, e un suport de flori. Aici au avut niște roți pe care eu le-am dat jos și pe asta stăm când facem duș. Am avut probleme când era solul ca și aici. Cum să stai? Că nu poți. Dacă îți faci un șlap, îți uzi șlapii și după aia nu mai ai cu ce să te încalți. Și asta e perfect. Așa că acum l-am clătit și l-am lăsat la uscat. Și am supraviețuit cu vântul, am dat jos marchiza, am împachetat înapoi anexa și Iasmina se pregătește să se usuce pe cap. Avem aici un fân din ăsta de voiaj care consumă pe minim 600 de W și pe maxim 1200, așa că nu ne creează niciun fel de probleme să îl folosim pe una din bateriile noastre. Eu tot timpul sistemul electric l-am legat doar la o singură baterie din cele 3, că așa am vrut eu. Ia auzi, mă pun să mă usc. Bagă-l și în priză. Ha! Of, mă nebunește copilul ăsta, că nu mai știu ce fac. Succes! Pregătim ceva bun aici. Am crestat niște cartofi noi, morcov și ceapă verde. Asta e mini cuptorul nostru. Da. Și aleg să fac pe aragazul ăsta pentru că e mult mai controlabil din punct de vedere al flăcării. Face mic, uite așa. Uite așa și doar cu aer cald o să fie. Mai merge ventilatorul, încă la noi face gălăgie, dar îți gata cartofii. O oră jumate am lăsat. Cum îs, așa îs. Îs gata, mă, că stai cu. Ești fain făcuți. Cheers! Din cana cu Opel. Care a primit-o Robert de la Ana și Gheorghe, mulțumim, de la Bistrița. urmăritorii noștri de la Bistrița. Mulțumim! Și Beatrice. Și Beatrice. În frunte cu ea. Exact. Da, încheiem ziua. Cam astea au fost lucrurile pe care noi le cărăm după noi cu Dubița. Sperăm că v-a fost de ajutor aceste informații. Dacă da, nu uitați să ne dați un like, un comment, să vă abonați, să deveniți membri începând cu 10 lei pe lună. Și vreau să mulțumesc celor care au reușit să ne susțină, cum am zis în clipul anterior, de ziua mea, ieri fiind ziua mea. Specific că ziua mea a fost în 12 august, dar eu am programat clipul să se posteze pe 13 august. Mulțumesc tuturor pentru urări și pentru gândurile bune. Așa că ne vedem curând. În Finlanda. Mulțumim! Plecăm mâine dimineață. Ciao! Ciao!